Bună, dragilor! Am revenit cu un nou tutorial în care am să realizez un tablou cu tehnica puring și rășină epoxidică. Pentru acesta am folosit următoarele materiale: vopsele acrilice de diferite culori, medium, ulei de silicon, apă și rășină epoxidică. La prepararea culorilor am folosit o parte de vopsea acrilică și două părți de medium. După omogenizarea culorilor, am adăugat 5-6 picături de ulei de silicon în fiecare culoare, în afară de culoarea neagră, care a avut rolul de culoare de bază. După adăugarea uleiului de silicon, amestecăm, dar nu foarte mult. După ce vopselele sunt gata, începem amestecarea între ele, într-o ordine cu care o dorim. În funcție de ordinea de amestecare, va ieși cu totul altfel. Pentru a se accentua reacția dintre uleiul de silicon și medium, am folosit o lampă de gaz. Vă doresc o vizionare plăcută!
După ce tabloul s-a uscat, putem aplica rășina epoxidică. Dragilor, aici se încheie acest tutorial. Vă mulțumesc pentru vizionare, iar dacă v-a plăcut această idee și tehnica puring, nu uitați să-mi spuneți părerile voastre în secțiunea de comentarii. Dacă vă place conținutul canalului meu, abonați-vă și nu uitați să activați clopoțelul pentru a fi anunțați când revin cu un nou tutorial. Vă îmbrățișez cu drag și ne auzim cât de curând la următorul tutorial.